Bun găsit, frumoși mei gemeni! Astăzi facem etalarea de iubire pentru luna mai și începem ca întotdeauna cu gemenii care au deja o relație. Nu mai pierdem timpul, scoatem prima carte să vedem în luna mai care va fi dinamica relației voastre sau energia care vrea să ne arate într-un fel sau altul ce se întâmplă în relația voastră. Avem două cărți, avem toleranță și avem persoană de încredere. La capătul cărților avem adevăr. Ok, pentru gemenii care au o relație sau ascendent gemeni, bineînțeles, vorbim despre faptul că în relația voastră poate e nevoie de un pic mai multă toleranță în legătură cu persoana de lângă voi. Aveți o relație cu o persoană care, într-adevăr, poți avea încredere în ea, într-un fel sau altul. Așadar, aici mesajul cu adevăr este un fel de, e o realitate acolo pe care tu, sau un adevăr pe care tu trebuie să-l accepti în legătură cu această persoană. Pot fi două variante, ca întotdeauna eu încerc să dau mai multe variante, însă aici o altă variantă ar putea să fie pentru unii dintre voi, prin faptul că tolerați anumite lucruri în legătură cu persoana de lângă voi. Poate da, persoana de lângă voi este o persoană căreia puteți să-i dați un vot de încredere, să spunem așa, însă nici nu trebuie tolerat la infinit un anume comportament doar pentru că vă dă un soi de încredere sau stabilitate în relație. Există un adevăr pe care tu trebuie să-l vezi. Există o realitate în ceea ce privește această persoană pe care tu trebuie să o vezi, că poate anumite lucruri nu trebuie tolerate, da, ci corectate, dacă vrem să mergem un pic mai departe. Hai să vedem la ce se referă aceste mesaje. Avem soarele, frumos, și soarele înseamnă adevăr și eliberare. Și avem 4 de bâte. Dragii mei, este o uitare foarte pozitivă. Energiile sunt foarte pozitive pentru că ne vorbesc despre fericire și ne vorbesc despre reconstrucție. Sau ne vorbesc despre împlinire, nu știu, dorință de a repune bazele acestei relații. Indiferent că vorbim despre ambele variante, da? Ori vorbim despre cei care trebuie să tolerați un anume adevăr în legătură cu persoana iubită, ori tolerați anumite lucruri care adevărul e undeva acolo în relația voastră și într-un fel sau altul este despre reconstrucție aici, despre eliberare, eliberarea unor adevăruri, da? Vorbirea, comunicarea unor adevăruri. Hai să fim sinceri și să vedem ce putem sau ce trebuie cu adevărat sau ce este sănătos, da? Ce este sănătos, pentru că soarele aduce și vindecare. Ce este sănătos să tolerăm pentru ca relația noastră să fie una constructivă sau să repunem bazele acestei relații, sau ce nu este sănătos pentru relația noastră și trebuie scos din ea. Da? Este o lună în care sinceritatea trebuie să fie baza, îmi vine să spun, acestei relații. Comunicarea sinceră trebuie să fie baza, dar comunicarea despre ce putem fiecare dintre noi să tolerăm sau ce nu ar trebui, ce ar trebui să tolerăm și ce n-ar trebui să tolerăm fiecare dintre noi în ceea ce se întâmplă în relația noastră. Da. Foarte pozitiv mi se pare, nu văd nimic ciudat. Hai să vedem un sfat. Un sfat pentru gemenii care au o relație. Avem stelele. Poți să-ți manifesti toate dorințele. Aici ca și cum puteți, bineînțeles, aici avem soarele. Dorința, poate, pentru toți dintre voi este să repuneți bazele sau să reconstruiți
armonia în relație, da? Să readuceți armonia în relație. Însă, nu este suficient să-ți dorești acest lucru dacă nu se pune accent pe acea comunicare în sinceritate și pe acea cheie care înseamnă toleranță. Tolerăm ce tolerăm și ce nu trebuie să mai tolerăm în relația noastră, da? Și atunci, bineînțeles, toate dorințele voastre vor fi realitate, se vor face realitate, pardon, da? Se vor materializa, adică vă recuperați fericirea în relație. Pentru asta e nevoie să aveți încredere unul în celălalt ca să puteți să comunicați constructiv și să puteți să vă redobândiți, poate, de ce nu, încrederea unul în celălalt ar putea să fie pentru alții dintre voi. Interesant. Dar mie mi se pare foarte pozitiv ceea ce văd. Luna mai este o lună, după cum am vorbit și în astrologie, dacă n-ați văzut, pentru luna mai, materialul pe care l-am făcut despre astrologie, vă invit să o faceți pentru că luna mai este despre asta, este despre tensiuni peste tot, pentru fiecare dintre noi, dar na. Bun, trecem la cei singuri, Gemeni singuri, să vedem pentru voi ce se arată, dragii mei, în luna mai. Avem primii pași, interesant, și la capătul cărților avem limite. Ok, vorbim de două lucruri antagonice, ca și cum, da, ți se spune să faci primii pași, dar pe partea cealaltă ți se spune să frânezi. Aici nu știu dacă neapărat e vorba despre frână, ci este, pentru unii dintre voi ar putea să fie să nu faceți primii pași impulsiv, să aveți grijă aici la anumite, nu știu, poate semnale, da? Hai să dăm un exemplu, poate îți place cineva și vrei, nu știu, să îndrăznești în luna mai, să te duci să inviți persoana respectivă la o cafea sau nu știu, nu contează, da? Și aici ai intenția să o faci, însă aici se spune stop, se spune urmărește un pic, vezi care sunt, în ce ape se scaldă persoana respectivă, pentru că tu poți să ai intenția să faci primii pași, însă e posibil să primești un refuz, o limită, o limitare, într-un fel sau altul. Pentru alții dintre voi poate să fie vorba despre energia ta este una de îndrăzneală, însă frânată de tine însuți. Tu singur te limitezi și zici, da, eu m-aș duce să invit persoana, dar dacă, da, mai bine nu o fac acum, că stai să vezi, că n-am timp, caut scuze într-un fel sau altul, da? Poate să fie și asta. Hai să vedem la ce se referă. Ok, uite, a vrut să sară pajul de cupe. Interesant. Nebunul, uite, vezi? Și 9 de cupe. Da, după cum se vede, mulți dintre gemenii singuri au intenția să acționeze în această perioadă, au curaj să acționeze. E ca și cum se lasă foarte ghidați de inima lor, de dorința lor. Dorința din interiorul lor, da. Pentru foarte mulți dintre voi există cineva care este pe placul vostru, de exemplu, sau vă atrage, sau deja visați cu ochii deschiși la acea persoană și aveți acest zvâc în care să vă avântați în a face primul pas către a cuceri. Avem nebunul este îndrăzneț înspre a cuceri acea persoană. Acum, faptul că a ieșit această limită care îți spune, ok, stai așa, tu poți să acționezi, însă ai grijă. La ce să ai grijă? Aici impulsul să ai grijă la acel impuls visător sau idealist în care tu vezi că e persoana perfectă, pentru că pajul de cupe idealizează, își spune o poveste minunată în capul lui. El este foarte visător și romantic și se îmbată cu apă rece de foarte multe ori, da.
Aici este grija, îmi vine să spun, pe care trebuie să o ai. Ești sigur cu adevărat că persoana pe care tu ți-o dorești, tu dorești să o cucerești în această perioadă, este bună pentru tine sau, nu știu, sau e doar o poveste frumoasă pe care tu ți-ai construit-o în capul tău. Îi aloci niște calități acelei persoane, poate mult prea mari. E ca și cum stai puțin și studiază cu adevărat persoana respectivă. Pentru că există riscuri, cu nebunul întotdeauna există riscuri. Există riscul, da, îți urmezi inima, îți urmezi idealismul, îți urmezi povestea pe care ți-ai construit-o sau idealizarea pe care o aloci acelei persoane, da, cumva. Există riscul să vezi totuși, după ceva vreme vei vedea că n-are nimic de a face cu ceea ce tu construise în imaginația ta despre acea persoană. E ca și cum ți se spune, ok, poți să faci primii pași, însă nu în a-ți expune sau a te expune unor riscuri cumva nenecesare, îmi vine să zic. Aici e vorba despre limitările, înseamnă maturitate. Aici nu avem maturitate. Niciunul dintre aceste două personaje, nici nebunul și nici pajul de cube, pentru că sunt ca niște adolescenți îndrăgostiți lulea, amândoi. Da? Aici implică riscuri. Tu, dacă ți asumi aceste riscuri, atunci, asta e, ți le asumi. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, dacă voi sunteți cei care vă frânați aici, e ca și cum vi se spune, riscă-te dacă asta este dacă asta este ceea ce îți dorești. Adică, ai cunoscut recent pe cineva, te atrage foarte mult, există foarte multă atracție, nu știu dacă neapărat fizică, dar e ceva ce te are vine în coa acea persoană, ceva ce te atrage foarte tare. Du-te, nu te mai frâna, da? Du-te, încearcă, fă o invitație acestei persoane, încearcă marea cu degetul, da? Dacă atracția este atât de mare și inexplicabilă pentru tine, du-te. Nu te limita singur, nu te frâna, da? De aia vorbim. Nu neapărat că, pentru că aici nu e vorba despre, în prima variantă am zis există consecințe sau poate că riscul este prea mare. La voi riscul este, nu, la voi se aplică riscul în riscă-te, nu te mai frâna, da? Fă primii pași, așa, încet, timid către acea persoană. Fă o simplă invitație la o cafea, vezi care e atmosfera, care e dorința acelei persoane, cum vă puteți conecta emoțional, pentru că aici avem foarte multe cupe, da? Fă primii pași, nu mai sta pe loc, cam asta spune această combinație. Hai să vedem un sfat. Da, avem aici așteptări. Nu căuta aprobarea nimănui, ți se spune în acest mesaj. Acum, pentru cei din a doua variantă care voi vă limitați, aici este foarte clar. Nu căuta aprobarea nimănui. Riscă-te, încearcă marea cu degetul și vezi unde te poate duce această nouă cucerire sau nouă relație care poate începe. Pentru cei din prima variantă care voi sunteți aici idealiști și așa mai departe, aici e vorba despre așteptări. Ce fel de așteptări ai în legătură cu această persoană? Pentru că așteptările pot fi foarte iluzorii. Visezi că ai vers pe pereți, îmi pare rău să spun asta, însă așteptările cumva
E ca și cum riscul este atât de mare încât așteptările pot să fie dezamăgitoare. Când idealizăm foarte mult pentru că ne îndrăgostim așa ca niște adolescenți și singura noastră dorință este să cucerim această persoană, să o avem, când plecăm cu aceste așteptări de visare, de romantism, de wow, ce frumos o să fie persoana perfectă pentru mine și așa mai departe, când avem o frână sau când revenim la realitate într-un fel sau altul, așteptările noastre se vor desumfla ca și cum m-am desumflat. Nimic din ceea ce am crezut eu nu era real la această persoană. De aia zic că trebuie cumva văzut dacă într-adevăr persoana aia este sau nu, la fel cum o vezi tu în mintea ta, în povestea pe care ți-o spui despre ea. Nu pot să zic altceva. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!